Salutare tuturor mea și bine la un nou episod de Standoff 2. La primul meu episod. Asta e prima cutie care o deschid. Sunt începător. Și e alături de mine, vom juca azi. Eu să ve... Băi, șmecher ăsta. Îmi place. Îmi place ce ți-o picat. Și de unde trebuie să ies? Pentru la ce vrei să ți-l dai? La terorist sau la counter? La terorist. Ok. Hai că-ți dau eu invite. Vai tu lobby. Și acum intră. Bun. Și astăzi... Nu diffuse. Astăzi vom juca Team Deathmatch. Dați acolo mare like. Hai mă, dă like. Dă, doamne, like. Dă like, bă. Da, dă like. Uita, dă like. Dacă vrei, eu nu te oblig. Eu da, te oblig. Și subscribe dacă mai vreți. Intră la... Da, nu putem intra la terorist. Trebuie să mai așteptăm. Mai așteptăm să mai intre? Da. Let's go. Păi, dar noi la ce echipă suntem? Păi, alegem noi la ce echipă vrem să fim. Terorist. Nu putem intra. Hai la cantă. Intră acum. Bă, mă urât eu. Bă, are toate pe ce, bă? Băi, e plec ca cantă cu voi. M-a omorât. Am văzut juca cantă spre toată ziua. Nu știu. Bine, mă, să mai omorât. Mort? Frate, și eu sunt mort. Eu am murit. Eu am o armă ca lumea. Am murit. Eu am armă automat. Da? Am M4, mă. Opa. M-am omorât eu. Urlani. Hai să zice la în bază. Doamne, Mai față. dar el are AK. Mort. Păi dacă e la teror. Mort. Ce meme, bă? Da, asta de armă. Viitoarele la terorist. Noi pierdem. Chiar. Nu se știe. Oh, minute, minute. Nu? Minute, minute. A, nu-i mă, nu? Nu. Am mai jucat, meci. Gata. Da, hai că este pro. Nu? Bine, mă, bine. Te-ai omorât? Nu. Mai are câte haste. Îi lau. Mort. Mec. Nu văd, doamne. Ha? Ha? A, m-a omorât, băi. Bă, erai dreptate. N-ai ce să-i faci. O dai cu el, nu o dai. Bă, poți să-mi cumpăr? Îl omorât și un furat. Ha? Cum n-am omorât? Nu știu. Câte kilori ai? Nu, stai să văd unde. Câte-i... Ai 5 kg și am 16. Eu sunt pe locul primul, eu sunt primul loc și tot pe al doilea. Asta e joc. Nu vreau să mă măcar. Pe cap cu 4 ochi. Uite, mă, doamne. Eu am omorât un boi de sus.
chiului pe toți. Da, o omorâre, bă. Bă, dacă cu ce am văzut, nu știu. Da, știu. O să fie cu altă armă. Nu, acum am văzut. Ce, tu nu știai? Nu! Tor! Doar când te respawnezi. Bun, făcut un kill. Marieta, primele, a fost pe ăla, a fost pe ăla. Sniper meu. Sniper, ești nebun. A făcut sniper. Bă, au venit ăsta la noi. Stai că... În bază. E sus! Chiar și sniper. I-am văzut pe toți. Bă... Dar el mă omoară cu pistolul. Ai mișto de mine? Da. Asta e. E dracu șlapă. Ha? Nu, Trimigiu. Ia și tu arma asta care o am eu. Stai. Ți-ai și luat arma ta. Ți-ai luat tu ceva acolo. Ți-ai luat UMP. Ok? Băi, bă. Știi cum să-l folosești. Nu. Cred că câștigă ei meciul ăsta, dar voi nu prea faceți kill-uri, că eu sunt pe primul loc în această echipă. Mă! Dacă eu sunt începător... Începător... Foarte rău ăla. Cum naiba îmi dă Eu one efectiv le spar capul, da. N-am cu cine pe aici să joc, n-am echipă. Păi eu sunt începător! N-am mă, ia-cu. Nu. One tap. Heavy sniper. Am cu șalap. Am cu două de mine. Ha? Da, bă. Ia zi câte kilo am eu. 39 de kilo, băi. Eu? Tu ai 14. Și ăștia n-am niciun. Nimă la el. Starea el să-mi dă mie lamă. Îmi iau o mare. Nu. Uite ca! Bă, care te omoră? Unu. Ah, de acolo vii nici tu. Cam așa pe ei. M-au omorât. Eu încep să te vă salvezi, că vă nu știi pe după. Răzvană. Ha? Prea șmecher să joci cu mama ta. 47 de kg, da. Mort eu. Eu. Nu, gen... Oh, Eu când zic moartă, moartă. am murit. Bravo. Pierde meciul. Dacă voi nu faceți kill-uri, aici contează să faci foarte multe kill-uri. Cu cine? Eu nu știu să joc. Bă, cum n-ai de mă mirește ăla cu Deagle? Joacă și tu cu Deagle. Dar nu pot că...
Dă-i cu șalapul. Cu? Șalapul. Omorâți-i pe tot, bă. Ia-te pe 90. Nimic! Ăștia nu și-au dat seama că eu sunt aici. Wow. Am făcut doar. A venit unul la mine. Țigară, bă. Eu am crezut că nu s-a blocat. Eu am 53 de kg-uri, tu ai 22. Mai jucăm un meci? Uite, mă! Mai jucăm un meci? Da. Unii au exit. Nu. Așteaptă. Bă, ai văzut și tu? Doi au 3 kill-uri. Alege o mapă. Hai, Sandy. Mai are headshot prin pereche. Prin perete mi-au dat ăia. Deci și de data asta terorist. Tu n-ai luat bani. Merem la terorist de data asta? Da. Nu mă interesează. Terorist mă cheamă. Am și skin pe pistol. De pistol. Pe 250. Acum aștept? Uite cum ne bagă. Ha? You can... Terorist, bagă-te. Te-au scos, boss. Ia. Hai că intri acum în joc. Te-au scos, nu știu de ce. Bă, 1v1. Nu. Te aștept la Tero. Bă, dar nimeni nu mai intră? A, uite bă că intră. Intră și tu, dar intră la Tero. Hai că intră la terorist. Bă, tu ai grijă. S-au băgat 2. Da, nu, deocamdată e doar antrenament, știi? E warm-up. Mort. Bă, nu, am crezut că nu m-a băgat. Aici. Tu cu ce joci? Cu Deagle. Diculețul? Da. Eu am skill pe AK. Ha? Am skill pe Bă, AK. era să dau așa la unul. Oi să moară. Ce are bă ăla? Ce avea? Omor. Era voi să heal. Cumpăr eu o armă. Nu cumpăr direct asta. Vezi că să puciune. Nu sunt bune înțeleg? Așa. Există asistări pe jocul ăsta? Da. Bun. Am luat multe. Te-ai luat one shot? Bă, dar și cum dau numai one shot? Ce faci?
Eu stau cu vizorul. Pe mine și deci ăsta e câștigat. De noi? Da? Nu știu ce zic. Mai avem 2 de puncte, eu... Minus. Smain. Uite, puțin. Nu prea am putut schimburi meciul ăsta. Na, bă, eu am o fază. Nu știu dacă Nu asta. Eu nu zic că am schimbat. Da. nu am eu. Eu ia știu. Am câștigat. Au câștigat? Am 42 la 31. Noi 42, ei 41. Ah, nu, trebuie să așteptăm să ne reconectez la server. What the fuck? Un episod foarte ciudat, băieții. Dați un like, dați un subscribe, dați, Doamne ajută să voi. Hai, mă. Oricum am câștigat. Cine? Eu. A, vine. Pa. Am atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like. Pa, pa.